băieții ei, inima ei. Și pentru șeful ei, pentru Gigi Chel. Un pic data la voce, ia, ușor. Iau ce spune. Și pentru Doru. Iau. Ușor. Dacă n-aș fi născut băiat, eu aș fi umblat, nu mai iubea. Și mi-ar fi dat mie putere, o văd și ambiție să-mi facă mele. De n-ar fi fost băiatul meu, îi aduceam cântatul chel și îi făceam bucurii, o văd, prințul meu între copii. Am și eu fericirea mea, îmi face frumoasă viața. Dacă-l văd pe el fericit, Doamne, nu mai întreb nimic. Arăți-mi, ușor un pies la dar. Da, te atac mai. Din partea lui Boacă, Opral, pentru Ginerica, pentru George, pentru socrii mari, pentru scumpul lui băiat, pentru Răzvan, fericirea lui, pentru Andrei, pentru nepotul lui, pentru Maveri și tot pentru Ginerica, Fane Mânsaru, Fane Mânsaru, Fane Mânsaru, Fane Mânsaru, Fane Mânsaru și Luminița Mondială. Am și eu fericirea mea, îmi face frumoasă viața. Dacă văd pe el fericit, mie nu-mi trebuie nimic. Mai ca și eu, dar mă ridic. Treci tu. Nu-mi pasă dacă sunt trădit, îmi îngănește puterea. O, băieții mei, averea mea. Hai orchestra Mapa Modului, pentru toată lumea care e prezentă la cea mai frumoasă nuntă 2012. Trească familia lui fratele meu, Doru și a lui Boacă și toată lumea care e prezentă. La împărătesul. Alo, de la șefa Luminița Mondială, pentru viața ei. Să fie clar, da? Să rămână că să am microfonul. Ia. Hai să fie atent. Ia.